And welcome to Western Leone. Dacă ați văzut filmul cu Bud Spencer și Terence Hill, aici s-a filmat o comedie western super la modă în acele vremuri. Chit că pare tot o ruină, dar e un platou de film. E super fain. Și avem și ambianță muzicală. Avem și un hotel. Avem și un salon. Avem și grajduri și avem chiar și cai. Și avem și o spânzurătoare. Hai că nu ne urcăm pe ea nici măcar în glumă. E amuzant. L-am rugat pe cowboy să... Ok, gracias. L-am rugat pe cowboy să întrebe pe patron dacă pot să dau o tură cu motocicleta. Gracias. Gracias. Da faliment.